Bine ați venit! Vă mulțumim că ați acceptat invitația. Bine v-am găsit, mulțumesc foarte mult! Suntem în pragul Paștelui. Cum este sărbătorit Paștele într-o familie multiculturală? Suntem multiculturali, dar suntem mai ales români. Suntem în România, soțul meu este ortodox și vrem să fim împreună cu comunitatea în care trăim. Adică vrem și noi să simțim Paștele cum toată lumea de aici simte Paștele. Pentru noi Paștele a fost, pentru catolici, a fost duminica trecută. Pentru mine partea mai spirituală a fost duminica trecută, este religia pe care am primit-o din copilărie, este un sufletul meu legat de Franța, de părinții mei. Acum va fi o sărbătoare pentru familia mea din România, cu prietenii din România, cu toți români și e o fericire pe care o trăim toți împreună acasă. M-am întors, a fost o săptămână dificilă, m-am întors, copiii sunt în vacanță, o să avem toate aceste tradiții frumoase pe care le respectăm. Ce tradiții v-au plăcut cel mai mult la noi? Îmi plac ouăle. Este o mare diferență cu... Vedeți, o mare diferență, nu e atât de mare, cu Franța. În Franța nu mâncăm o adevărate, mâncăm de ciocolată și de fapt când ești copil ești fericit, dar când ești adult, după ce ai mâncat una, două, nu mai poți. Aici în România faptul că sunt ouă adevărate, care vin chiar, știm de unde vin, știți? Sunt oameni care au dus ouă acasă din curtea lor, e ceva special. E o legătură cu țara pe care nu o mai avem în Franța. În Franța nu, acest exod rural a fost acum mult timp. Oamenii tot doresc să se ducă înapoi la țară și acest agroturism pe care îl vrem în România există foarte puternic în Franța, dar nu mai avem aceste legături vii și adevărate, nu mai avem bunicii la țară, nu mai știm, copiii nu se mai duc în ferme, nu mai știu de unde vin ouăle aproape. Când în România nu numai că copiii știu, dar știm și de care găină vin ouăle și e ceva frumos. Evident, o să ne ducem și seara la înviere. Anul trecut erau părinții mei aici și au fost foarte impresionați de cât de credincios este poporul român, cât de mare semnificație are această sărbătoare pentru români. În Franța, exact cum Crăciunul a devenit petrecerea copiilor cu cadouri, Paștele tot o sărbătoare, dar legată de primăvară, știți? Este această tradiție unde, după ce, pentru cei care se duc la biserică, după ce ne întoarcem de la biserică, clopotele au adus ouăle de ciocolată în curte și atunci toți copiii sunt în curte și caută ouăle într-un coș frumos și le adunăm ouăle de ciocolată, tot pentru copii. Și este prima sărbătoare după iarnă, știți, unde suntem afară și putem să mâncăm afară, avem și tradiții culinare. Dar partea spirituală e mult mai puțin pregnantă decât în România. Și știți, în România, faptul că este o comuniune, nu? Așa s-ar spune. Toată lumea își spune Hristos a înviat, adevărat a înviat. În Franța, probabil că o parte din oameni nici nu mai știu semnificația Paștelui, ceea ce este foarte păcat. A fost un incident nefericit cu Catedrala Notre-Dame. Așa este. Și s-a comentat mult pe tema asta și în mediile rețele de socializare și în mass media. S-a spus că, iată, pentru că și-au neglijat bisericile, francezii au pierdut perla coroanei. Sau de ce strângem atât de repede bani pentru o catedrală când am putea hrăni săracii? Asta ONG-urile din Franța care se ocupă de săraci, de SDF. Da. Ce părere aveți dumneavoastră ca
franco-română. Știți ce se spune? O cruce are o parte verticală și o parte orizontală. Se spune că Biserica Ortodoxă, partea cruce care este pentru ea este partea verticală. Ortodoxii vor o legătură directă, spirituală, cu Dumnezeu. Când catolicii, ei care au partea orizontală, ei consideră că a fi religios mai întâi este de a te gândi la ceilalți, prin ceilalți, vezi un ceilalți fața a lui Hristos. Este o biserică mult mai socială. Considerăm exact, cum spuneți dumneavoastră, că prin faptul că le dăm săracilor tot ce putem, așa dovedim că suntem creștini și așa dovedim că îl iubim pe Dumnezeu. Fără o legătură directă spirituală, prin ceilalți, partea orizontală. Și asta se vede în Occident, este această solidaritate, această dorință de egalitate. Toți oamenii ar dori ca, pentru ei ar fi normal ca preoții să fie extrem de săraci, pentru că ei reprezintă faptul că ar trebui să fie exemple din acest punct de vedere. Oamenii care au dat totul pentru Dumnezeu, adică pentru ceilalți. Știți? Când în România, ideea este alta, este faptul că preotul este un intermediar spre Dumnezeu și atunci oamenii trebuie să arătă foarte mult respect față de acest intermediar și să îi dea foarte multe bogății, trebuie să fie bogat în sensul frumos îmbrăcat și asta reflectă faptul că creștinii vor să-L iubească pe Dumnezeu și atunci tot ce pot să-L dau preotului ca intermediar al Dumnezeu. Înțelegeți ideea pe care vreau să o dau. Bine, problema. În Occident, mulți s-au uitat de fapt că această solidaritate a venit mai întâi prin acest creștinism. Am uitat de unde am pornit, știți? Când în România aceste nevoi spirituale care sunt foarte mari există puternic și oamenii vor această legătură directă cu Dumnezeu sau prin preot. Cu Notre-Dame, vedeți exact ce spuneați dumneavoastră. Ei spun, nu, dar nu mai avem nevoie de biserici. Ceea ce este important este ca oamenii săraci să fie iubiți și să le dăm tot ce au nevoie. Și atunci așa suntem creștini. Ei chiar uită să spunem creștini. Așa suntem oameni, așa suntem buni, așa sunt valorile noastre. Eu cred că avem și nevoie de simboluri și de ceva care ne leagă. Notre-Dame este un monument care ne leagă afectiv, noi toți francezii și mai mult dincolo de francezi, știți? Pentru europeni, pentru lumea întreagă. Pentru dumneavoastră ce înseamnă? Notre-Dame pentru mine este un monument în sensul că e mult mai mult decât un monument oarecare. Eu m-am născut citind Notre-Dame de Victor Hugo, știți? Este nu numai spiritual, un simbol, dar este pentru istoria noastră, toți regii noștri care au stat acolo. Când intram acolo, simțim această istorie. Este pentru arta ceva extraordinar. Pentru artă. Trebuie să vă gândiți, aceste vitralii, cu aceste culori extraordinare, au rămas impecabile timp de 900 de ani. Noi vom reuși astăzi, cu toate tehnicile pe care le avem, eu sunt convinsă că vom reuși să o reconstruim. Dar în 900 de ani, ce vom face astăzi, culorile, pigmentele pe care le vom pune acolo, cine garantează că în 900 de ani vor fi la fel de strălucitoare, cum erau cele care arată cât de artiștii pe care i-am avut, care au construit pentru generații întregi și până în generația noastră. Noi am moștenit foarte mult din trecut. Vă plimbați prin Paris și vedeți tot ce am moștenit. Trebuie să fim modești, să știm asta, că
o moștenire foarte importantă și să o dăm mai departe, știți? Și când intrăm în Notre-Dame, simțim cât de mici suntem și cât de mult trebuie să ne facem datoria mai departe. Dar ce părere aveți de critica, o critică ce a apărut și în Franța, că bogații au donat, s-au mobilizat și au donat la Notre-Dame, dar nu se mobilizează atât de rapid și când vine vorba de comunități sărace? Eu cred că cei care vor reconstrui Notre-Dame vor fi niște artiști, vor fi niște artizani, vor fi niște firme, vor fi niște muncitori din Franța. Și cred că e foarte frumos ca oamenii să poată să aibă această contribuție. Eu cred în integrarea oamenilor, mai ales celor săraci, prin muncă. Faptul că se va deschide un șantier atât de extraordinar va fi ocazia pentru mulți oameni să aibă o meserie extrem de frumoasă de care își vor aminti, care va fi viața lor. Știți, exact cum cei care au construit Notre-Dame acum 900 de ani, asta a fost viața lor. Eu cred că și acum. Și atunci mi se pare că invers este o oportunitate extraordinară. Aș dori ca să fie foarte multe întreprinderi sociale, știți, oameni care se vor ocupa de a integra cei săraci, cei care probabil au un handicap, și ca ei să poată să aibă o contribuție și prin aceasta ei să simtă că vor participa la această reconstrucție extraordinară. Așa aș vedea eu lucrurile. Eu cred că săracii nu vor să primească bani fără să primească și o demnitate și ei să simtă că participarea lor sau contribuția lor să fie recunoscută. Eu cred că noi putem să-l oferim mult mai mult prin această reconstrucție. Așa aș vedea eu lucrurile. Deci ar putea fi îmbinate îmbinate. Și catedrala ce ar fi frumos, oricum va fi un șantier și un proiect de durată. Va trebui să ne gândim de care meserii vom avea nevoie. Va trebui oamenii care sunt săraci, n-au reușit să se integreze, să aibă un job. Va trebui noi să ne gândim la ei, să vedem ce educație, ce școli tehnice, ce meserie am putea să le dăm, ca ei apoi să aibă contribuția aceasta în Notre-Dame. Va trebui oricum, e un proiect atât de mare și ați văzut, vor fi miliarde de euro, încât și avem și timp, nu trebuie să ne precipităm, știți? Va trebui să ne gândim cum acest proiect va fi un proiect de societate, de fapt. Întorcând, translând spre România, discuția despre Catedrala Mântuirii, ați cerut acum ceva vreme, a spus că ar fi mai când sectorul 1 dorea să doneze o parte din buget pentru catedrală, spuneați că ar fi corect să se facă dezbatere publică. Da. Da, atunci era prima dată când se punea problema și noi nu am abordat acest subiect în campanie. Cum s-a spus, eu vin din Franța, o țară democratică, am aici sânge care de sute de ani, familia mea și-a făcut generațiile, știți, este un sport în Franța să-ți facă genealogia, scuze. În România unii preferă să se ocupe de pisici, în Franța este mult să-și fac genealogia, știți, ne uităm în toate arhivele și facem genealogii și la mine pe mai multe ramuri s-au urcat până la 1500. Și atunci de sute de ani familia mea este din Franța și am dorința aceasta de a asculta și de a respecta ceea ce vor cetățenii care ne-au votat. Știți? Este un subiect personal, nu este un subiect legat de bani, de impozit, de câți bani să cerem, câți bani să dăm. E un subiect pe care toată lumea îl înțelege. Știți? Și fiind un subiect care este înțeles ușor, eu spun, de toată lumea, și fiind vorba de banii oamenilor, în sensul că e contribuția lor directă, mi se pare că e dificil de a tranșa fără ca oamenii să-și pună părerea. Știți de ce m-am gândit așa? Pentru că eram la Ploiești, îmi amintesc foarte bine de acest moment,
Era o doamnă bătrână care a venit aproape de mine și mi-a spus, știți, eu nu mă duc la stadion, știți? E stadionul de 400 de milioane de euro care a fost construit. Și mi-a spus, eu nu mă duc la stadion, dar aș dori când mă duc la biserică să nu plouă pe mine. E foarte ușor de a credea că știm mai bine decât ceilalți și noi suntem cei moderni, cei tineri. Eu cred că dacă vrem ca oamenii să-și asume niște responsabilități, dacă vrem ca oamenii să creadă în democrație, dacă vrem ca oamenii să crească, pur și simplu, ca niște copii, trebuie să le dăm lor decizia și ei să-și o asume, știți? Eu așa cred în creșterea României. Dacă tot timpul este cineva care hotărăște pentru oameni, vor învăța numai să protesteze sau să fie indiferenți, sau, știți? Și democrația nu poate să funcționeze. Din acest motiv, eu mereu o să susțin faptul că în momentul în care este un subiect care e extrem de personal și oamenii acordă o importanță deosebită, e bine să discutăm cu ei și să facem compromisuri. Nu să spunem, ok, eu cred așa, știu că toată lumea crede cum sunt eu. Nu, evident, fiecare venim dintr-un context, fiecare avem valorile noastre, pentru că până la urmă avem viziunea noastră despre bani publici, despre ce este de folos societății. Unii au nevoi spirituale, alții nu au nevoi spirituale atât de importante. Credeți că raportarea distinctă la religie, de care vorbeați mai devreme, dintre francezi și români, determină și o raportare diferită la politică, la viața civică, la societate, la comunitate? Eu cred că religia trebuie să fie separată de politicul. Dar vedeți, putem și la fel, sportul trebuie să fie separat. Da? Noi nu concepem ca ca un partid politic să susțină un club, alt partid politic, știți? Cred că când e vorba de bani publici, trebuie să vedem care sunt nevoile oamenilor, nu cele pe care le credem noi, dar nevoile adevărate. Românii nu sunt proști. Ei știu că au nevoie și de spitale, și de autostrăzi, și de școli. Dacă o parte din ei, care au 70-80 de ani, ei vor ca să nu facă 100 de kilometri, să aibă o biserică, trebuie și aceste nevoi ascultate. Eu asta spun. Eu spun că nu judec eu. Sunt aici pentru a gestiona bine, sunt aici pentru a administra în mod corect și transparent, pentru a investi. Asta știu să fac la nivel de meseria mea. Eu sunt o persoană care concepe și face proiecte mari. N-am făcut niciodată catedrale, recunosc. Am făcut alte infrastructuri. Asta știu. Sunt competențele mele și competențele echipei noastre. Să știți că sunt niște competențe foarte valoroase. În România de astăzi nu se investește aproape nimic, știți? Dar în același timp nu trebuie să fim orbi. Aceste competențe sunt pentru a face ceea ce își doresc oamenii. Și v-am spus, eu am încredere în acest popor. El știe foarte bine că avem nevoie de spitale și de școli și ar dori să aibă spitale și școli. Și chiar avem și bani pentru asta, numai că nu se fac. Pentru a concluziona, să le spun Paște fericit tuturor? Paște fericit! Vă doresc tuturor o sărbătoare foarte frumoasă, alături de cei dragi. Paște fericit!